cățelușul meu scump. Păsicuța mea scumpă. Lasă-mă să pun capul pe pieptul tău. Da, iubito, dar... Să-ți aud inima cum bate pentru mine. Da, iubire, da, să auzim și soneria, știi? Imposibil. Nu vine Tudorache așa de vreme. Da. Și mai ales pe ploaia asta. Da, și dacă totuși... Aoleu, soneria. Dar nu fi nebunit. E bărbatul, Titino. Iubito, ce ne facem? Stai, am o idee. Ce? Tu îmbracă-te că eu mă duc să fac o cafea. Da, aoleu, și ce cafea, dragă? Ți-a atât de cafea când a venit, mă? Fac cum îți spun eu, îmbracă-te, iute până vin eu. Mă îmbrac, ai vândulat pe aici? Aoleu. Dar cine tot sună Doamne și n-are răbdare? Aoleu. Te-ai îmbrăcat? Da, m-am îmbrăcat. Bine. Că nu dau turcii decât la buticuri. Tu erai Tudorache. Sunt un sfert de oră, dragă. Eram la bucătărie, dragă, făceam o cafea pentru dânsul. Da, am uitat, faceți cunoștință. Domnul? Nici nu știu cum vă cheamă. Trebuie, cum mă cheamă? Aha, da, mă cheamă Adrian Țeancă. Stai. Păi dacă nu știi cum îl cheamă, ce caută la noi în casă, femeie? Nu știți, eu... Dragă, a fost ploaia asta îngrozitoare, torentul ăsta, dragă, furtuna asta, uraganul ăsta. Priveam la fereastră cum se scurg șuvai la aprici, din cer potopea și dânsul tremura. Atunci mi-am adus aminte că am și eu un frate mai mic, Nuțu, îl știi? Nuțu, da, știți pe Nuțu? Da, care, cine știe cum tremură și el prin șuvai la aprici din Viena. Dacă eu fi dat azil economic. Și m-a apucat o milă profundă. L-am invitat în casă și tocmai făceam o cafea să-l mai încălzesc. Adică să se mai încălzească, dragă. Dar și nu mă mai ține de vorbă câte cafea un foc. Vin imediat. Da. Așa vă să zică. Da. Canuțul la Viena. Da. Și eu când plouă intru sub streașină, nu în casele oamenilor. Da, sigur, dar doamna a insistat, dânsa, cu lacrimi în ochi, știți, ca să... Eu de unde să știu că nu ai gânduri ascuns? Ei, Doamne ferește, ce să... Ferește, pântenii merește. Da. Dacă erai vreun tâlhar Eu? sau vreun terorist. Vai de mine! Ce vai de neata, vai de noi? Da. Sau dacă cumva vrei să manipulezi soția. Să vă poftiți? Adică faci parte din adversarii mei politici și vrei... Lasă politica, dragă, și luați cafelele că se răcesc. Luăm. Da, să spună lui clar pe ce parte o ține. Lasă-l, Tudorache, dragă. Cafeaua. Cafeaua mie să-mi spună clar pe ce parte o ține. Da, pe stânga. Pe stânga? Da. Și de ce mă rog? Pentru că... Așa m-am obișnuit. Foarte rău. Da. De aici ni se trage tot necazul. Da. Nu zic să o dai la dreapta, dar măcar pe mijloc soții. Tudorache. Lasă-l, Titino. E băiat tânăr și trebuie să mai înveți. Da. Ce zici? Vii alături de noi? Alături de mișcarea noastră politică. Adică să înțelegi că nu mai e ca soții pe stânga, că s-au dus timpurile totalitarismului de fier. Acum trebuie să o lăsăm mai moale. Adică să o ținem pe centru. Da. O să încerc, dar nu știu dacă pot. Trebuie să poți. Toată chestia să o lași mai moale. Tudorache. Lasă, dragă, că băiatul ăla de învățat de la unul ca mine care a intrat prin atâtea mișcări și alianțe. Da, așa e, însă... Niciun însă. Trebuie să o lași mai moale și să o treci pe centru, dacă vrei să mai intri la mine în casă. Clar? Da. Dar nu știu dacă intru în vederile doamnei. Doamna nu se bagă în politică. Ea se uită cum plouă, face cafele. Ce beau cafea? Da, mulțumesc. De altfel văd că a stat și ploaia și o să plec și eu să trăiți. Mulțumesc pentru bunăvoință. Mă rog, să trăiți. Cu plăcere și altă dată, dacă mai treci. Și mai ales ține minte, tinere. Lasă-o mai moale dacă vrei să mai intri în casa mea. Lasă-o mai moale cu stânga, soții pe centru. Da, v-am spus, o să încerc. O să rămâinile. Să trăiți. Să trăiți. Simpatic băiat, dar n-are orientare politică. Nu simte de unde bate vântul, de unde vine ploaia. Ia stai! Titino! Ce, dragă? Frate, tu nu-ți ai? Semăna cu el, nu? Tudorache. Uragan la Viena ai? Ploua cu bășici, potopeai? Tudorache, ce vrei? Ce-ți veni? Tremura sub șuvoaia, ai ți-a fost... Omule, stai, de ce scos cureaua? De ce dai, ce-ești nebun? Ce vrei? Vreau să știu cum tremura ăsta sub șuvoaie când toate hainele de pe el erau uscate. Oh, no! Oh, yes!